una din cele 6 coperți pe care le propun eu, să văd la care am să mă hotărăsc să fie, vorbeați de lucruri inedite. În această lucrare veți găsi de la primele felicitări, 1839 în englez, și mă rog, lasă curiozitatea dumneavoastră să găsească, până la o horă refuzată, până la Regina Balului, la Pietrosul Costești, până la apariția tuturor sfinților. Deci de-aia am zis și enciclopedie, pentru că profesor dr. Voina Ciobanu are un capitol foarte interesant și dacă vreau să știu ce este cu Sfântul Vasile, Sfântul Gheorghe, Sfântul Ion și așa mai departe, mă uit în acest dicționar, poate fi considerat așa, în această enciclopedie, și atunci văd ce e cu Sfântul Vasile, ce e cu Sfântul Gheorghe, ce e cu Sfântul Nicolae. Pornind de la un alt autor, tratează subiectul, pornind de la Borș, de la Batista împarfumată, de absolut toate, 9 cărămizi, jocul, de la Zgârciu, teme care nu au fost abordate niciodată. Și acest lucru spun somități în materie, că nu au fost abordate niciodată aceste teme. Deci este un domeniu inepuizabil. N-am pretenția că eu am abordat absolut totul, dar în tot cazul este o bază de pornire și cuprinde toate zonele. Am autori din zona Năieni până la Rușețu, la Râmnicu Sărat, până la Amelia Papazisu de la Beceni și Valea Slănicului. Am autori, deci, după toate văile. Arhitectura iar este foarte bine reprezentată, având în vedere că Buzău are câteva construcții deosebite. În primul rând am amintit de Casa Codescu, care se află la Muzeul Satului din București, luată de către Dimitrie Gusti în 1938 și a făcut o copie acesteia la Muzeul Satului. Originalul se află la Chioștu. Casa de Rușețu, care apare și aș vrea să apară pe copertă, dacă am să merg cu această copertă, luată tot în 1938, originalul, se găsește la Muzeul Satului din București, precum și Casa de Gurateghii Valea Sibiciului, care se află la Muzeul din Sibiu, Muzeul Astra de la Sibiu, precum și Casele Giurescu, care se află din 1840, care se află la Golești. În afară de aceste case, vin cu o serie de lucrări foarte importante, cum ar fi cele realizate de Angel Saligny, la Râmnicu Sărat, Gara, acolo, Casa Gheorghiță Lupescu, unde a stat Carol I în 1901, când a venit la manevrele militare. Fac și alături imagini vechi și noi ale primăriei municipiului Buzău și ale municipiului Râmnicu Sărat pentru prima oară, să vadă lumea o comparație între o imagine de la 1910-14 și imagini actuale. Imagini foarte frumoase, cu toate că locul era strimt, așa să spunem, dar am încercat să bag imaginile excepționale. Aș aminti de cascada de la Cașoca, am anunțat-o și iarna, și vara, cu Haiducul Gheorghelaș, de asemenea legenda lui Oame, legenda Cerului Straniu, de la aici, legenda lacului Balta Albă, veți regăsi deci toate legendele pe care le-am scris eu, principalele legende, veți găsi în această carte. De aceea am spus și enciclopedie. Eu sper să fie pe placul cititorilor mei, să rămân aici acolo, și eu am și spus acest lucru în această carte, referitor și la arhitectură și la faptul că județul Buzău și capitala de județ, municipiul Buzău, din secolul XIV, după 600-700 de ani, n-au reușit turcii să facă raiale, n-au reușit rușii să facă gubernii. Sper ca și de data aceasta să rămână Buzău o țară a Buzăului, chiar așa am zis în cuvântul meu înainte,
poate să rămână forma actuală. Deci abordez și acest subiect. Are un specific Buzău și așa trebuie să rămână, cum au rămas 600-700 de ani, poate să rămână în continuare. Costumul popular, scoarța românească, ceramica din zona Buzăului, de la Mânzălești, de la Asociației Turiștilor Români. Pentru prima oară la dumneavoastră, am să vă dau și imaginea, clădirea de la Cătina din 1903, unde s-a creat Societatea Turiștilor Români de către Alexandru Țigara Samocaș, copilul din Florea lui Carol I, cel care a înființat Muzeul Țăranului Român și Biblioteca Carol I, azi Biblioteca Centrală Universitară Carol I, a creat Societatea Turiștilor Români la Cătina în 1903, împreună cu finul său, nimeni altul decât marele istoric Nicolae Iorga, Blacuță, George Munteanu Murgoci. Am această imagine și pentru prima oară o pun în valoare în această lucrare, casa unde s-a constituit în 1903 Societatea Turiștilor Români. Până vin cu noi poze interesante care văd pentru prima oară, le pun în valoare.